Vă salută, fratele Conacu! Pentru cine nu mă știe, vreau să mă prezint ca un creator de conținut, un om care aduce zâmbetul pe fața mai multor oameni sau care cel puțin încearcă. Și mi-asum treaba asta. Pentru mulți sunt un clown, pentru mulți sunt un măscărici, pentru mulți sunt o stare de spirit, cum îmi spuneți foarte mulți, Conacu e o stare de spirit. Pentru mulți îmi fac treaba bine, unii mă plac, alții nu mă plac, e total ok să faceți treaba asta. În clipul ăsta o să ating câteva puncte importante ce mă macină pe mine de ceva timp. O să dau și câteva explicații, dar cred că sunt mai multe explicații. Dar vreau să vă aduc vouă în față și să vorbesc involuntar și numele altor YouTuber, pentru că se întâmplă treaba asta. Vreau să fumez 2, 3, 5, 7, 10 țigări cât pot eu cu voi, să beau 4 guri de cafea și să vă explic câteva lucruri în multe, multe cuvinte. Dacă ești pentru prima oară pe acest canal, nu uita, intră pe canal, verifică clipurile mele. Am mai multe serii, podcast, am funny moments, am videoclipuri cu Omegle, live-uri pe Omegle, vloguri. Dacă îți place ceea ce fac, am și gaming. Dacă îți place ceea ce fac, atunci apeși butonul subscribe. Dacă nu, nu da subscribe, doar că vezi clipul ăsta. Prima chestie cu care vreau să încep este următoarea. Afirmație. Nu toți înțelegeți meseria de streamer și nu toți o vedeți ca o meserie. Majoritatea oamenilor o vedeți ca ce faci, mă, stai și te joci și faci bani. Not ok. Mulți vedeți streamerii ca niște pasionați care stau degeaba, se joacă și fac bani. Mulți uitați însă de alea multe, sute, mii de ore din spatele streamerului. Orele pierdute pe edit, edit de video, edit de clip, făcut de setări, gândit idei de clipuri, gândit setup, banii băgați în streaming setup. Mulți aveți impresia că un PC, o cameră și un microfon și ai făcut 1000 de euro. Eu, de exemplu, sunt un caz care a investit, v-am spus, chiar dacă vi se pare foarte, foarte mult, undeva la 1000 suma reală, peste 6000, da? Ca să fie mai digerabilă față de toți oamenii. Mulți uitați de chestiile astea, mulți vedeți doar, bă, face bani. Mulți uitați live-urile când nu s-au făcut bani, da? Deci meseria asta de streamer este foarte, foarte puțin înțeleasă. Din ce în ce mai mulți oameni apar știind că nu pot să facă treaba asta, știind că, nu știu, nu sunt făcuți pentru așa ceva, și automat pornești o invidie, ăla face, eu nu fac. Ăla de ce face și eu nu fac? Pentru că tu nu vrei să faci. Băi frate, se poate face. Apucă-te, creează și tu. Și apoi vino și zilul ăla, bă, nu ești bun de nimic. Vreau să înțelegeți, să încercați să înțelegeți din ce în ce mai mulți oameni că vă duceți la un om pe stream. La un singur om, că e X, că sunt eu, că e Y, că e Z. Vreau să mai dau nume, pentru că se poate interpreta. Sunt eu sau e oricare altul, vă duceți la un om pe live, care 100, care 1000, nu contează. Voi trebuie să înțelegeți din start comunitatea că el e un om. El e un om și dacă omul are 10.000 de abonați și tu îl descoperi acum și tu vii și spui, nu știu, ceva basic, ce cameră folosești, de exemplu, da? Pe lângă faptul că mulți nu citiți descrierea și nu vă interesează și nu vă interesează de ceea ce zice omul ăla, mulți dintre voi sunteți și trolleri. Voi vă duceți la un om pe live. Voi nu înțelegeți că el e un singur om și ce dacă e un singur om? Pe el e un singur om, dar dacă vin 10.000 de oameni pe rând să-l întrebe ce cameră are, omul ăla are o limită. Omul ăla, la un moment dat, nu o să mai poată. Și aici intrăm în subiectul pe care voi îl iubiți, și anume un YouTuber s-a ajuns. Băi, nu s-a ajuns. Eu sunt foarte, foarte puțin YouTuber care ridică la un moment dat nasul, ba, și spun, auzi, mă, da, și ceva, eu am niște cifre, eu fac niște bani, eu am făcut ceva, tu, hai te rog, sunt foarte puțin, foarte puțin. Majoritatea se satură, frate, se satură de ceea ce voi nu înțelegeți. Că el e unul, voi sunteți 1000, 100 de mii, 1 milion care veniți să-l întrebați și automat îi puneți o etichetă. Ajunge să cunoaște streamerul. Da? Mie mi se întâmplă foarte des când explic pe un live, pe un live, se explic de la începutul live-ului până la sfârșitul live-ului de 10, 20, 30 de ori aceeași chestie. Altă chestie ar fi chestia cu donațiile. Băi, toți vedeți că faceți că facem donații. Noi facem donații peste cap, 1000, 2000, 3000, 4000 de euro într-o seară sau într-o săptămână. Dar voi nu știți munca care e în spatele live-ului și nu știți seriile alea pe care le-am petrecut cu 1 euro sau 0. 1 sau 0. Voi uitați chestiile astea, voi nu vreți să înțelegeți treburile astea. Eu sunt aici, poate vă ajută cu ceva, poate le înțelegeți odată și odată, poate na. Viața de YouTuber. Băi, sunt foarte, foarte multe sacrificii la viața de YouTuber. Nu e ca o viață, e ca un lifestyle cumva, pentru că ne place să facem treaba asta, am ajuns să iubim să facem treaba asta, ne simțim bine făcând treaba asta și automat ne iese și bani din treaba asta.
Știți cum e cu meseria aia? Când faci ceea ce îți place și mai scoți și bani, e ce trebuie. Când îți spune, bă, vreau să mă angajez, dar nu știu unde să mă angajez. Bă, ce-ți place ție să faci? Și asta îmi place mie să fac acum. Asta ne place nouă să facem streamerilor, youtuberilor. Da? E o chestie pe care o poate face oricine. Nu înțeleg de ce nu încercați și voi. Invidia. Da, mă, știu. E ok și e normal. Invidia a fost și o să fie întotdeauna. E ok să fiți invidioși. E ok să fiți invidioși că eu sau altul, ăla face bani și eu nu fac. Ăla face ceva ce mi se pare ușor și eu nu fac. Și decât să stau să fac și eu, îl critic pe ăla, mă, mai bine. Bă, îl critic pe ăla, mă. Îl critic pe ăla. Păi, de ce nu faci și tu? Nu stau eu să fac, îl critic pe ăla mai bine. Cam atât puteți unii. Cam atât se poate, bă, frate. Lingușala. Oh, lingușala. Există, a existat și o să existe în continuare. Și între youtuber, și între youtuber. Și între youtuber, pentru că mulți youtuber n-au cojones și vorbesc în fața publicului. Ce părere ai de X? Băiat bun. Ok, de treabă. Mamă, l-ai văzut pe X? Cum e pe la spate? L-ai văzut pe la... Poate, nu-l suportă. Cum e? Lingușala față de alți deci de la oameni față de youtuberi. O să fie întotdeauna. Oameni care au interes, oameni care vor să dea în stamba, oameni care te iubesc pe moment și te urăsc pe termen lung. Știi? În momentul în care nu le dai ce vor ei, oameni care au un scop și nu și-l ating, pentru că nu toată lumea e prostă, și când nu și-l ating, se schimbă la 180 de grade, cum mi s-a întâmplat și mie, bineînțeles, și recent față de... Da, n-ai, aia e. E normal. Și care e problema? E problema că acel om o să facă de rușine. Omul care te ia în brațe pe moment și te pupă și apoi te vorbește. În o zi, două, trei, o săptămână. Omul ăla pierde pentru că știe că e un om de nimic. Eu am apucat să vorbesc despre treaba asta cu viața de youtuber. Ce înseamnă pentru mine? Uite, eu să vă zic ce mi s-a întâmplat mie în viața de youtuber. Deci eu am foarte multe partide de sex pierdute cu soția mea din cauza YouTube-ului. O să vă zic un program basic pe care l-am avut în noiembrie, septembrie, octombrie, un pic din august. De exemplu, fratele vostru se trezea dimineața, bine dimineața, relativ după masă, mă trezeam, beam cafeaua, intra la calculator, făceam live pe gaming, apoi după live-ul pe gaming făceam un pic de mâncare pe care o și filmam, ați văzut că mai intram live, mai făceam... cooking vloguri. După ce făceam treaba aia, mă duceam, mă spălam, mâncam jumătate de oră, mă puneam pe live la 8:30 și apoi stăteam până la 2-3 dimineața pe live-ul mare. După live-ul mare mai dădeam gaming și mă puneam la 5-6 dimineața la somn. La Oana se trezea la 4, se pregătea de muncă, pleca la muncă, ea pleca la 4, venea la 2, eu mă trezeam la 2, intram iar. Da? Deci, fără să vrem, practic, multor ori s-a întâmplat să-și lasă un pic familia deoparte pentru treaba asta. Eu văd ca o meserie sau ca un hobby, cum vreți voi să spuneți, căruia trebuie să te dedici, să-i acurzi timp. Trebuie timp investit. Deci YouTube-ul nu-ți mănâncă resurse cât îți mănâncă timp. E o chestie de timp. Nu e ca și cum sunt foarte puține cazuri de oameni care fac YouTube și am bubuit, am reușit. Cu ce? Am dat telefonul, salut, eu sunt X și astăzi vă prezint Y și 1:1 fac 3. Haha, salut, vă pup! Și gen să pună chestia asta direct pe YouTube și să nu existe nicio muncă la middle. La middle. Mamă, English of the mouth, English. In the corner of the mouth. Sunt foarte puțini oameni, dar în schimb există o foarte multă muncă la baza acestui hobby, acestei meserii. Eu îi zic o meserie, e o meserie pentru mine, pentru că îmi place, dedic timpul și fac bani din treaba asta. Timpul pierdut față de prieteni, față de familie, față de, nu știu, alte hobby-uri. De exemplu, dacă mai aveam un hobby, de exemplu, te apuci de azi de YouTube, da? Și tu mai aveai un hobby, nu știu, păcănelele. Păcănelele mai pierd, știi, că tu te ocupi de YouTube. Am zis așa, poate să fie alt hobby, fotbal, Spritzman, halbere, adănău, nu știu, coniac, canoie, orice hobby aveți voi. Deci trebuie să dedici foarte, foarte mult timp YouTube-ului și apar tot felul de oameni care nu înțeleg treaba asta și zic, bă, tu nu dedici timp YouTube-ului, că na, nu dedici timp, că ești acum 4 ore și după aia gata, pe 4 ore ai făcut câteva sute de euro și that's it. Nu, sunt alte ore în spate care... Sunt acolo pe care tu le-ai muncit, ai stat, ai făcut scene, ai făcut thumbnail-uri, ai schimbat, ai făcut dragi, ai băgat melodie, ai făcut tot făcut. Sunt foarte conștient că în momentul de față există extrem de mulți oameni care nu mă suportă. E ok. Care nu m-au suportat, mai ok. Care nu o să mă suporte și mai ok.
E normal. Cum a zis Doc, mi-a zis cineva vorba asta recent, decât să mă asculte o mie, mai bine să mă înțeleagă trei. Eu personal nu am făcut rău la nimeni. Eu nu caut ceartă, nu o să caut ceartă și dacă am deranjat pe cineva, mi-am cerut scuze și o să-mi cer scuze. Eu fac un content un pic mai diferit, da? Adică mă cer cu oameni, mă jur cu oameni, fac mișto de oameni. Deși în 2020 nu știu cine mai face diferența dintre mișto și realitate, dar pentru că toată lumea face mișto într-un mod sau altul, adică și inclusiv tu care ai 45 de ani și te uiți de la muncă la clipul ăsta, da? Și tu faci mișto, într-un fel sau altul. Am un content un pic mai special și înțeleg treaba asta. Un content care este discreditat și chestia asta că eu amuz oamenii, mulți oameni au impresia că poate să o facă oricum. Și invit să o facă. O să vreau să fac colaborări, vreau să colaborez cu oameni, îmi place să colaborez cu oameni, îmi place să relaționez, m-am învățat minte din YouTube, m-am învățat minte, am vrut să am și o prieten și nu s-a putut să ai prieten pentru că, nu știu de ce, lumea nu vrea să fie prietenă. La finalul zilei, cred că toți vrem să mâncăm din aceeași pâine, nu? Nu știu. Am ajutat unde am putut, nu m-am certat cu nimeni, n-am vorbit pe nimeni, dacă am avut cu cineva ceva de zis, i-am spus în față, nu-mi place de tine, sau m-a deranjat chestia aia. Mi s-a întâmplat și acum două zile unui prieten care face YouTube, i-am spus, vezi că nu-mi place chestia aia, m-am dus și i-am spus. N-am fost păsărică și m-am dus la Oana și am spus, auzi, mă, știi că, uite, mie nu-mi place ce face băiatul ăla. Adică am fost pe față direct și așa e cel mai bine să fii. Apar mulți care se leagă de mine, care vor cloud. Bine, eu evit să zic treaba asta cu cloud-ul, pentru că în momentul în care spui că cineva vrea cloud de la tine, înseamnă că tu ești cineva. Și vreau să rămân modest. V-am mai explicat de multe ori de ce am eu atitudinea asta modestă, de ce vreau să rămân modest, de ce vreau să rămân cu picioarele pe pământ, pentru că în momentul în care o să ridic nasul pe sus, o să-mi uit principiile. Și eu nu vreau să-mi uit principiile. Sunt mulți oameni care nu înțeleg asta cu bani. De exemplu, o să vă zic imediat, da? Doar o fază. Au venit în decurs de o săptămână două propuneri la mine pe Instagram, destul de bănoase, și anume să promovez jocurile de noroc. Două propuneri din două părți diferite și mi-am spus în felul următor. Îți dau 120 de milioane vechi, 1200 de lei pe o perioadă de 3 luni, bani înainte, vreau să faci stream pentru compania cutare cu jocurile de noroc. Nu-ți trebuie bani, tot ce depui îți dăm noi, tu nu pierzi nimic, ca doar câștigi, practic, știi? Și pierzi două ore timpul ăla și imaginea ta, practic, pe care ți-ai creat-o, cu oamenii te știu să intre. Și am refuzat. Pentru că eu am scăpat cu foarte, foarte mult greu, să zic așa, am scăpat extrem de greu de patima asta, am și un PGDD, dependența mea de jocuri de noroc, intrați pe canal și vedeți. Nu vreau să mai promovez așa ceva, am spus că nici pentru 10.000 de euro dacă îmi dădea nu promovam așa ceva, este contrar principiilor mele și cred că e extrem de esențial să-ți păstrezi principiile acum în momentul de față, într-o lume cu toți albi. E bine să fii verde, știi? Să fii un pic diferit. Iar legat de treaba asta e faza cu promovările. Nu mă interesează ce face XYZ pe canalul lui. Eu fac pe canalul meu. Dacă eu am o părere proastă despre promovări, că nu te ajută sau nu sunt benefice, e părerea mea. Nu trebuie să împărtășească toată lumea. Dar nici nu trebuie să mă judeci de ce nu le fac. Am ales să nu fac treaba asta, nu fac treaba asta. M-am schimbat pe parcurs, am adăugat în mine, da? Am asimilat niște informații care mi-au fost utile. Informații pe care le-am aflat pe propria piele, informații de care m-am lovit eu. Și nu aștept nimeni să mi le explice, deși eu le explic la rândul meu mai departe, pentru că și eu aveam nevoie de un conacu în momentul în care eu eram la început. Nu exista un conacu care să mă ajute și pe mine, sau cel puțin exista și nu l-am găsit eu. Și tocmai de aia fac treaba asta cu XYZ, cu oameni care au 100 de abonați, 1000 de abonați, 10.000, 50.000, 100.000, 200.000. De-aia fac tutoriale, de-aia fac orice vreți voi. Asta e viața mea de YouTuber pe care eu o aleg. Așa vreau eu. Eu când pun capul pe pernă, eu mă simt împăcat. Că am 100 de euro, că am 1000 de euro în buzunar, e aceeași treabă. Dar sufletește, sunt eu că l-am ajutat pe el. Că n-am fost rău. Un rău îl faci foarte ușor în ziua de azi. Un bine îl faci extrem de greu. Bun, vorbim despre treaba asta cu parteneriate. Mi s-a propus pe 120 de milioane vechi, 12.000 de lei noi, să fac un parteneriat pe 3 luni și altcineva undeva la 100 de milioane vechi, adică 10.000 de lei, să fac un parteneriat tot la fel, cu jocuri de noroc, să mă joc. Am spus nu. Nu. Decât să promovez treaba asta, am spus nu vreau să fac treaba asta. Mi s-a mai dat iar propuneri de orice altceva și eu am simțit că nu pot să promovezi. Ok, înțeleg, sunt importanți banii, trebuie să trăiești, e ok, dar nu vreau să fac bani din orice. Că probabil tot vă întrebați acum, dar de ce ne spui asta?
Păi poate să mai trezesc, spun oameni, și să înțeleagă că, bă, nu, banii sunt pe primul loc. Tot începe de la bani, dar nu se termină la bani. Și vă e greu să asimilați chestia asta, să înțelegeți informația asta, că există unul mai diferit. Da, în capul vostru e, bă, da. Da, e. Ce e? Nu, zice asta pe live, pe clipuri, el e altfel. Da, sunt altfel. În ochii voștri. Sunt mulți oameni care vin și confirmă din ce în ce mai mult că așa sunt eu. Oamenii aia pe care eu îi ajut, oamenii aia cărora nu le cer nimic, oamenii cu care colaborez, sunt oamenii care spun adevărul despre mine. Oamenii care spun contrariul despre treaba asta sunt oamenii frustrați, care n-au loc de mine, care nici măcar... Bă, știți cum văd eu? Dacă nu ai loc de mine, dacă nu-ți place de mine, nu te uita la mine, dar nu vorbi de mine. Cam așa stau eu. E? Mulți mă vedeți că sunt artist. Nu sunt artist, am o tentă de sarcast, gen de sarcastic, știu. Dar eu sunt prost în felul meu, adică prostuț, așa. Sunt și deștept când trebuie, dar și prostuț. Voi mă înțelegeți total greșit când când fac eu alea pe live. Când le fac pe alea, voi mă vedeți arfist. Nu, e un sarcasm. Sunt sarcastic și voi nu înțelegeți treaba asta. Nu sunt arfist. Îmi place să-mi văd de treaba mea. Dacă nu mă lăsați să-mi văd de treaba mea, nu o să vă las nici eu pe voi să vă vedeți treaba voastră, nu? Și oricum, întotdeauna o să demonstrez oamenilor că se poate și cu un neuron. Creier. Vedeți? Totul pleacă de la bani. Ăla face, eu nu fac. Ăla are, eu nu am. Păi muncește și tu. Am ajuns la 70.000 de abonați. Vă mulțumesc din suflet pentru toată susținerea asta. Suntem extrem de mulți oameni pe live. 1.000, 1.500, 2.000 de oameni. Oh my God! Se datorează vouă. Și mie, bineînțeles, încep să nu mă mai discreditez așa de mult și să nu mai iau din muncă, pentru că mulți apăreți și spuneți, bă, auzi, gata, hai, lasă-i, mă, nu mai vorbi cu ei, pentru că întotdeauna o să te critici oameni și o să te placă alți oameni și eu înțeleg treaba asta și încep și încerc să fac treaba asta. 70.000 de oameni, extrem de bun feeling-ul, îmi place ce am reușit, îmi place că mă susțineți. Îmi place comunitatea, îmi place că o filtrăm, îmi place că nu stăm la fiecare live tactul, pentru că eu deja nu pot să mă abțin. Da, legat de treaba asta. Bă, mulți ați văzut că intrați pe live, vă primiți 300 de secunde, bani, permanent sau de-astea și nu înțelegi de ce. Pentru că nu citiți descrierea, frate. Bă, eu am zis din start, bă, mie mi-e extrem de greu din gură să mă abțin, da? Dacă eu... creatorul, mi-e din gură greu să mă abțin. Hai, când scrii, deja o gândești. De la creier până la gură e scurt drumul, dar de la creier până la mână e mai lung drumul, știi? Și tocmai de-aia, dacă eu nu pot să mă abțin din gură, am pretenția ca voi să vă abțineți din scris. Da? Nu-mi place la fiecare col să fie troll și avem și noi momente în care facem troll și în care facem mișto și astea. Sunt momente. Dar marea majoritatea timpului, chatul ăla vreau să fie frumos. Am moderatori care, shout out la moderatorii mei, vamos, care își fac treaba exemplar și pe Discord, acolo suntem 4700 sau aproape 5000 de oameni pe Discord-ul ăla. Mai vine câte 1-2, mai pleacă câte 10-15, că na, n-ai ce să le faci, oamenii se strică în timp. Orice pădure are și uscăciunile ei. Sunt mulțumit cu ceea ce am. Sunt mulțumit cu viața asta, viața de YouTuber. Pentru mine înseamnă o împlinire. Înseamnă că ceea ce fac, fac bine. Și sunt foarte mulțumit și de voi cum vă comportați și cum mă susțineți. Sunt foarte ok cu ceea ce am. Și vă mulțumesc și vouă și sper că mulți dintre voi care nu mă înțelegeți și care îmi puneți etichete prea devreme, să vă schimbați un pic părerea, să-mi acordați puțin timp și să înțelegeți că nu tot ce zboară se mănâncă și că există un om verde într-atâta lume albă. Eu am fost cu Nacu, vă mulțumesc că v-ați uitat la clipul ăsta, până data viitoare. Timpul vostru e cel mai important, aveți grijă cu cine vi-l pierdeți. La finalul zilei contează doar sau decât să râzi.